De fapt, arta teatrală în sine și scopul nostru este pur și simplu să scoatem oamenii din atmosfera de război și să-i scufundăm în atmosfera pe care le oferim. Și noi aceasta reușim. De ce nu vii să stai lângă mine? De ce nu vrei să îmi ții companie? Altceva. Eu doar tricotez. Într-una. Tricotez, tricotez. Puterea de a depăși anumite lucruri. Despre asta este vorba, adică cel puțin acesta este punctul meu de vedere, așa văd eu acest spectacol. Din nenumărate neîncercări de a trece peste anumite lucruri și de a învinge sau nu, în final, de a putea merge mai departe sau a rămâne captivi în acea situație. Cam acesta este puterea de a trece peste anumite lucruri. Este vorba despre o familie, o mamă, un tată și un copil. Copilul dispare, iar toată lumea e foarte îngrijorată și e devastată cu unde a dispărut copilul. Copilul apare după ceva vreme, apoi se întâmplă viața decurge în mod normal și după un timp copilul iar dispare. Apoi iar apare copilul. Părinții nu mai sunt la fel de îngrijorați ca prima oară, dar totuși sunt îngrijorați, apoi după o vreme iar dispare copilul, iar apare, iar dispare, iar apare, iar dispare, iar apare. Până când, la final, părinții nu mai dau 2 bani pe copil. Următorul lucru pe care mi-l amintesc, în dimineața asta m-am trezit de niște tufișuri. Mesajul este, pentru mine, viața merge înainte. Cu noi sau fără noi, viața merge înainte. Nu ține cont de noi. Dar noi trebuie să ne facem treaba bine în ceea ce facem în tot timpul vieții. E foarte delicat. E un subiect foarte, foarte, foarte delicat. Dar pentru numele lui Dumnezeu trebuie să te oprești. Nu te mai lasă să petreci timpul la fereastră. Eu nu mai pot așa. Nu mai fac față acestor alarme false. Gustav este mort. Vino, dragul meu, și stai aici lângă mine pe canapea. Prima întoarcere a copilului, dar în comparație cu ultima venire. Pentru că se vede foarte tare discrepanța dintre cele două evenimente. Pentru că la început părinții sunt foarte bucuroși să-l vadă, îi pun totul pe masă, iar la final nu mai contează aproape deloc. Și mie personal îmi place ultimul moment, pentru că e foarte comic. E un umor negru, dar mie, cel puțin, mi se pare foarte comic. Având în vedere că nu este o zonă realistă, este ușor absurdă, chiar absurdă, e foarte, foarte tehnic. Cred că emoțiile au fost la început, în timpul repetițiilor, după care le-am decupat, le-am curățat și este o detașare. Este pur și simplu tehnică, este o detașare cu mici accente în care eu, ca actor, trebuie să păcălesc pe cel din sală. Este un spectacol care vorbește despre importanța unui lucru ce se întâmplă o singură dată. Și momentul în care acesta se repetă își pierde valoarea. Și că ar trebui să apreciem lucrurile așa cum sunt și să ne bucurăm mai tare de ele în momentul în care se întâmplă. Programul operațional comun România-Ucraina 2014-2020 a finanțat diferite proiecte de cooperare transfrontalieră între România și Ucraina pe teme cum ar fi situații de urgență, sănătate,
educație, cultură și cooperare la granițe. Cooperarea a început în anul 2018, dar apoi am avut COVID, s-a oprit, apoi a început războiul. De aceea a fost multe pauze. Am avut multe obstacole, dar cu toate acestea am început anul acesta implementarea proiectului transfrontalier. De fapt, a fost deja practic închis, deja în stadiul de finalizare. Am îndeplinit aproape toate condițiile și acum găzduim un festival internațional de teatru. Au venit la noi românii. La Satul Mare, de exemplu, sala mare a teatrului a fost reabilitată în urmă cu mai bine de 5 ani, dar sora sa mai mică, sala studio, a rămas urâțică și ascunsă și jertelită chiar. Și a fost momentul să profităm de această oportunitate a fondurilor europene pe programul România-Ucraina și să găsim acest proiect comun. Este un proiect foarte frumos. Un proiect prin care s-a pus, vreau să precizez, mult suflet, pentru că atât în comunitatea românească cât și în cea ucraineană, cultura este un aspect foarte important pe care nu trebuie să-l ignorăm. Se dorește a fi un schimb cultural care să meargă mai departe și ar fi ceva nou, atât pentru noi, pentru trupa noastră și consider că și pentru trupa de aici, de actori, dacă ar exista mai departe acest schimb cultural. Teatrul nostru împlinește anul viitor 55 de ani de existență a trupei în limba română, iar colegii de la secția maghiară sunt un pic mai în vârstă decât noi, au 70 de ani. Colaborarea dintre noi, între trupe, e una ok. Am avut și spectacole împreună, eu cel puțin acum 7 ani, am jucat într-un spectacol regizat de către un regizor român cu secția maghiară, un Caragiale, în care eu eram Dan Danache, transformat în maghiară Ogomenon Dondon, și acel Dan Danache mergea, ca să zic așa, pe locurile sufrageților, amestecul ăsta politic, adică un român care ajungea într-o comunitate maghiară și nu înțelegea o boabă și atunci gesticulatul era suficient, haios, distractiv. Eu sunt pentru prima dată aici, este ceva nou și mă bucur că fac parte din acest proiect, și adică spectacolul în care joc. Și cu siguranță va rămâne o experiență, adică va rămâne în amintire. Teatrul de Nord din Satul Mare se află aici cu ocazia inaugurării sălii studio a teatrului nostru și a teatrului dumneavoastră, care a fost recent renovată, și aceasta și cealaltă. Merită să mai menționăm că în regiunea Transcarpatia au fost implementate mai multe proiecte de cooperare transfrontalieră. Proiecte în situație de urgență sunt cu primăria Ujgorod, proiecte pe cercetare-dezvoltare, Universitatea din Ujgorod și, desigur, unul dintre proiectele standard ale programului a fost chiar acesta la care astăzi am participat cu toții la o activitate foarte frumoasă. Noi avem o comunicare continuă cu conducerea orașului Ujgorod, cât și cu cei din conducerea regiunii Transcarpatia, și avem în vedere și pe viitor să derulăm proiecte pe aceste fronturi transfrontaliere care pot și ajută în continuare să se dezvolte comunitățile noastre. Astăzi a avut loc primul spectacol din seria celor 4. A fost spectacolul secției maghiare de la Teatrul de Nord din Satul Mare. Piesa interpretată a fost Haos. Pentru mine personal, care sunt o iubitoare a teatrului și mă duc des la teatru în Satul Mare, a fost o primă vizionarea spectacolului, m-a luat din plin cu toate emoțiile, toate culorile, jocul acela fantastic, și ne-a ajutat foarte mult dotarea sălii mici a teatrului de aici, pentru că fiind reabilitată, cadrul în sine a fost minunat. Lumini noi, sunet de calitate, ne-au făcut să avem o experiență pe cinste. Was a boy,
hogy ahányszor csak valami számomra fontosról akarok beszélni ezeken a tanári értekezletek, rögtön sírhatnék a támant is. Felhúzta a frissen felújított stúdió kávézónk avatók ünnepségén. Ma minden kávé ingyenes. Helyben lesz vagy elvitelre, zsírszegény tejjel vagy zsíros tejjel, mandula tejjel vagy zabtejjel, barna cukorral vagy fehér cukorral. Programul a avut o alocare de aproximativ 60 de milioane de euro și ce trebuie să știm că aceste tipuri de proiecte vor putea fi finanțate și în viitor în cadrul noului program Interreg România-Ucraina. Noul program Interreg o să aibă o alocare similară. Este un proiect care a ajuns la final, este un proiect care a fost în valoare de aproape 1 milion de euro, cu renovarea celor două săli studio, atât la Teatrul Nero din Satu Mare, cât și în Teatrul Dramatic din Ușgorod. Alocarea financiară a fost echitabil distribuită între partenerul din România, Primăria Satu Mare, și partenerii din Ucraina, Primăria Ușgorod și Teatrul din Ușgorod. Din partea conducerii Primăriei Municipiului Satu Mare, vreau să felicit în primul rând pe toți cei care au fost implicați în acest proiect, pe echipele de proiect, atât cea românească cât și cea ucraineană. Vreau să subliniez buna colaborare și rezultatele obținute sunt fantastice și nu poate decât să ne bucure. Am avut parte de niște echipe de proiect foarte valoroase, foarte multă expertiză, care au știut ce au de făcut, care au luat fiecare provocare pas cu pas, care nu s-au lăsat demoralizați, iar cu sprijinul conducerilor noastre am reușit și să spunem că da, uite, suntem la final. Încheiem proiectul într-un mod frumos cu acest festival de teatru care începe aici, Ușgorodă, continuăm la Satu Mare. Au fost achiziționate echipamente, costume pentru cei care joacă pe scenă. Deși a fost o perioadă foarte dificilă, că am trecut prin pandemia COVID, contextul cu agresiunea neprovocată și nejustificată a Rusiei în Ucraina. Dorim să felicităm partenerii, mai ales partenerii din Ucraina, că au reușit să depășească toate obstacolele și au dus la bun sfârșit acest proiect pe cultură. Vom încerca să cooperăm cu ei în viitor. Ne referim nu doar la turneul de schimb al piesei, ci poate să facem niște producții comune. Un fel de sinteză a actorilor, astfel încât să cooperăm cu ei pentru a face niște spectacole comune.